Bună, eu sunt Alex și azi o să fac un videoclip cu un prieten de-a meu de la info.ro, Vlad. Bun. O să vă las în descriere ca să-i dați like. Ciao. Bun, hai să facem o cursă. Mamă, mă urmărește poliția. Deci mașini de poliție tu. Merem așa. Că tu ești la nivel 3, 4. Tu ce ești? Deci m-am spus nu-s nimica. Mașinile astea. Pe lângă altele. Dar când o fi la nivel 20 și ceva, vin jeep-uri în... Ai de capul meu. Bun. Este! Suspect was last seen westbound, repeat westbound on I-85. This call is still code 6. Please switch over to channel 2 for details. 10-4 dispatch, requesting air support. If we don't get air, we're definitely going to lose this guy. Bun, am scăpat. Level 12 acum îi. Slab. Cine vorbea că are level 4. Da. Bun, și asta e tot cu poliță, cred că. Da. Vrei să mai faci cu poliție de în zona aia. Așa e când împărțit de cursul. Aia de alea am eu. Dar astăzi deșteapte, prea deșteapte, ca asta să trag. Ești mai prost decât ele. Nu e Monta. Monta? Nu era Ponta. Ce glumeți prostul ăsta de la info.ro. Nu poți. Da, mă. Dați-mi mie, nu, dă mie. Asta ce s-a pus. Păi să nu vină numai una, să vină toate, băi, țărani. Da, bine, mă! Am lăsat ele singur. Și n-am să fac pariu că n-am. Ba, ai destul. Am 12.000 de euro să le spar pe toate. Bine, nu te scapă de ele, că-i pe tine, prea mai ai un minut să scapi de ele. Da, ia, da, vine și elicopterul. Mai am ceva șansă pe... Elicopterul vieții, așa nu scam niciodată, ce dracu. Am ce vrei de secunde. Acum nu mai am șansă. Numai dacă pleacă elicopterul. A, vin și ale dau din spate, na. Foarte tare. Dacă le sparge și aia. Nu știu dacă dau ele, dăm să sparge. Atât. What? Asta e problema de 10 mii. Câte? De 10 mii sparge. Nu vreau 10 mii. Da. Păi am pus și bani de drum. Hai, am făcut după asta, nu, ha. Urmă, vrei,
Așa, tot asta fac. Cu poliție. Ia, fiți atenți cum să trag, ia. Ia. Da, păi, trenul să venim în față, scap de ele. Știu, nu respectă. Na, prost, aia dă în zi ca o vacă. LOL. O, da, astea sunt mașini de ale mai scumpe și la o mașină normală de poliție e numai 3000 și ceva, dar asta e 4460, o, da. Nu că trebuie și Da, bă, vorba era că puteam să dau mai. mai încolo. E aici. Am greșit aia. Sper că pătăche. Ai terminat, uite, capul de aia. Hai, nu se mate. Fac. Ochelari din față. Păi asta vreau. Westbound Mustang Avenue. I do have a go to set up on containment. Switch over to channel 3. Stand by, please. Atât. Așa mă bag în parcare. Ha. Atât. Bun. Acum vreau să văd dacă mi s-a deblocat ăla. Nitro ăla. Nu, aici. Nu, bă. Bă. Aici. Nu. Da, până în altele fac astea, că... De fapt, asta le-am toate. A, bun, mi s-a blocat încă mică. Da, mai bai. Hai să mai facem o cursă. Bun. Atât ai încărcat până acum. Oh, mamă! Ești nebun! Ce ies cu mașinile astea? Bă! Am văzut și mai faine la viața mea. De fapt nu. Sper să nu fie cu multe curbe. Sper să nu vină pe aici. Ai, da, ce pune se aproape tot să dus acolo. Da, bine, și eu prostul m-am dus pe cea mai lungă lungătură. Nu-i bai. Înseamnă că ai din joc mai ești certificație. Ce curbă urmează. Deci tu poți da tot slow motion. Era cu cât. Da, bine, nu trebuie mie slow motion. Am găsit că era în casa mondială. S-a luat una cu 3 secunde aproape. Hai, fac. Iha. Nu! Bă, pe-mi pisici! Du-te, dracu! Am fost pe locul 4 de pe locul 1, dă-te, dracu! Mașini șocate.
pe locul 2 și am pe locul 1, da. Păi, am aflat că după cât schimbă ăla. A, bine, din ăla. Ia, am găsit pe slow motion. Pe B. Păi și mă întrece. Dar numai zic că numai eu am slow motion-ul, la ceilalți nu li se pune. Lol. M-a întrecut unul deja. Da-te tu, dracu, de mașină proastă. Lasă-mă ușa aia. Cât de prost e ăla. Aia, mai am 20% din cursă, să nu mă prostesc acum în ultima 100 de metri. Trebuie să fie acum numai drept. Da, doar drept. Ia, Vlad. O, da. Mama. N-am câștigat-o. Bun, o să pun puțin pe pauză.